Often listening to the words of the gospel reminds me an episode from the gospel. Ascultând cuvântul Evangheliei, îmi amintește pasajul care s-a citit din Sfânta Evanghelie. When the Lord was teaching the people, some of them thought that his teaching was very hard. Când Mântuitorul, vorbindu-le ucenicilor, unii dintre ei considerau cuvântul foarte greu. And some of them left. Și unii dintre ei l-au părăsit. And he asked in the inner circles, "Do you want to leave too?" Și a întrebat în cercul de aproape, vreți să plecați și voi? And Saint Peter answered and said these words, Și Sfântul Petru a răspuns cu acest cuvânt. "Where we can go, only you have words of life." Unde am putea să plecăm? Pentru că doar Tu ai cuvântul vieții. And listening to the words of life is very important for all of us. Și ascultând de cuvântul vieții este foarte important pentru toți. They are seeds that should be planted in our hearts. Semințele ei trebuie plantate în toate inimile. And the gospel that we heard today, it's talking about the seeds and the soil. Și cuvântul Evangheliei de astăzi ne vorbește despre semințe și despre sol, despre pământ. And the Lord mentioned 4 types of soil. Și Mântuitorul amintește 4 tipuri de pământ. And this type of souls are the types of our hearts. Și aceste tipuri de pământuri sunt pământurile inimii noastre. And there are 4 types of the people that come in the church. Sunt 4 tipuri de oameni care vin în biserică. Because it said that they all heard the word of God. Pentru că a spus, toți aud cuvântul lui Dumnezeu. Because in all 4 types the seed fell down. Pentru că în toate aceste 4 feluri de pământuri cade același fel de semințe. But on 3 types of soil, the seed didn't bring forth fruits. Dar în 3 tipuri de pământ, semințele nu ajung să dea fructe, să dea roade. Only in one brought forth fruits. Numai într-un singur pământ, semințele dau roade. And when we hear these words and we read this part of the gospel, Și citind această parte a Evangheliei, what do we think for ourselves? ce ne gândim pentru noi, pentru sufletele noastre? Yesterday I was visiting some monasteries around Iași, Ieri am vizitat câteva mănăstiri din jurul Iașului and meeting some of the sisters in the well-known monastery of Agapia. și am întâlnit câteva surori și măicuțe foarte cunoscute din Agapia. I said to them some words that I would like to share with you. Am spus către ele câteva cuvinte pe care aș vrea să vi le împărtășesc și dumneavoastră. Because it's very important for our spiritual life. Pentru că sunt foarte importante pentru viața noastră spirituală. It happened to all of us Se întâmplă cu toți dintre noi when we read the gospel. atunci când citim Evanghelia, We identify ourselves with the good ones. ne identificăm toți cei dintre noi cu cei buni. And today, when I hear the gospel, we think that we are the good soil. Și astăzi, când am auzit Evanghelia, ne gândim că noi suntem pământul cel bun. And the others are these bad ones. Și alții sunt cei răi. And we are wrong many times. Și suntem în greșeală de multe ori. The saints identify themselves not to the good ones, Sfinții nu s-au identificat pe ei înșiși cu cei buni, because they knew that was something wrong inside of them, pentru că ei știau că este ceva greșit înăuntru lor and they were searching for the medicine. și căutau un medicament, un tratament. And searching for the medicine, they found in the words of the gospel. Și căutând medicamentul, au găsit cuvântul Evangheliei. They planted these seeds in their own hearts, Au plantat aceste semințe în inima lor and these seeds brought to them 100-fold fruits. și aceste semințe au rodit în ei sute de fructe, de roade. Because bringing fruits is a long process. Pentru că a ajunge la roade este un lung proces. We want everything all at once. Noi am vrea toate să vină deodată.
It is a beautiful story about this gospel. Este o frumoasă poveste despre această Evanghelie, It was a young man that he wanted everything ready now. despre un tânăr care vrea totul acum. And he asked always God to give to him peace, and to give to him prosperity, and to give to him every good thing. Și ruga mereu pe Dumnezeu să-i dea acum pace, prosperitate și tot ceea ce își dorea. And one day he had a dream. Și într-o zi a avut un vis. He saw a shop, A văzut and beyond the counter was an angel. și a văzut dincolo un înger. And he asked, what kind of things you sell in this shop? Ce fel de lucruri ai dori aici? And the angel answered to him and said, we sell everything that you desire in your heart. Noi aici vindem tot ceea ce îți dorește inima. And he asked, give me, he said, peace for the world. Și a întrebat să-i dea pace pentru întreaga lume. Give that the world will not face more famine, diseases, and wars. Dăruiește lumii să nu mai fie foamete, război și boli. And the angel smiling said to him, Și îngerul zâmbind i-a spus, wait a minute, așteaptă un minut. you didn't understand quite well what I said. Nu ai înțeles foarte bine ceea ce am spus. We don't sell here fruits, Nu vindem aici fructe, we sell seeds. ci vindem semințe. And the seeds take time to grow and to bring fruits. Și semințele cer timp ca să crească și să ajungă roade, fructe. They requires from us a strong faith and devotion. Ele cer din partea noastră o credință puternică și evlavie. The well-known philosopher and theologian Nicolae Berdyaev said these words, Un foarte cunoscut filozof și teolog, Nicolae Berdyaev, a spus aceste cuvinte. he said, each word of the gospel is only a seed. Fiecare cuvânt a Evangheliei este doar o sămânță. And these seeds are only the beginning of an endless process of development. Și aceste semințe sunt doar începutul pentru dezvoltarea, ajunge la sfârșitul dezvoltării. I would like to remind myself and you, Aș vrea să îmi amintesc și mie și să vă amintesc și dumneavoastră. let us try to plant the seeds of the gospel in our hearts, Să încercăm să sădim semințele Evangheliei în inimile noastre, because they will bring to us fruits, pentru că ele vor aduce în noi fructe, roade, and we will enjoy ourselves și ne vom bucura împreună, and the people around us. și poporul care ne înconjoară, oamenii care ne înconjoară. I would like to thank Mitropolitan Theophan for the invitation Aș vrea să mulțumesc Înaltpreasfințitului Mitropolit Ioan pentru invitație and to participate in this big celebration. și pentru participarea la această mare sărbătoare. And I was especially joyful Am fost în mod deosebit bucuros because the saints that planted the seeds in this country pentru că sfinții au însămânțat, au plantat semințe în această țară, the seed from the words of God semințe ale Cuvântului lui Dumnezeu, has brought fruits. au ajuns roade. I saw these fruits in the devotion of the people, Am văzut aceste roade în evlavia credincioșilor and this make me very joyful. și aceasta m-a făcut să fiu foarte bucuros. Keep this spirit, Păstrați acest Duh, because without this spirit, everything can be destroyed. pentru că fără acest Duh, totul poate fi distrus. I came from a country that has suffered so much. Eu vin dintr-o țară care a suferit foarte mult. The persecution was so hard. Persecuția a fost foarte grea. They destroyed everything over there. Au distrus tot ceea ce era în jurul nostru. Can you imagine a small country like Albania? Vă puteți imagina o mică țară precum Albania, A small church like the Church of Albania o mică biserică precum este Biserica Albaniei, were destroyed about 1,600 monasteries and churches. unde au fost distruse 1600 de biserici și mănăstiri. And when I say destroyed, destroyed completely. Și când spunem distruse, înseamnă distruse complet. Some of them were blown up by the dynamite. Unele au fost distruse cu dinamită. And many people and myself, we asked ourselves, why happened this? Și mulți oameni și eu însumi m-am întrebat de ce s-a întâmplat aceasta. And I try to reason and to understand why happened these things.
Și am încercat să găsesc un motiv de ce s-a întâmplat acest lucru. And in the end I gave up. I couldn't find a why. Și încă n-am renunțat să mă întreb să-mi pun această întrebare de ce. Because it's just a madness. Pentru că este doar ceva foarte rău. And in madness you cannot find a reason. Și este o răutate la care nu găsești o rațiune sau un motiv. But you can understand something. Dar puteți înțelege ceva. A godless ideology Că o ideologie fără Dumnezeu will create a godless society va crea o societate fără Dumnezeu. and will push the people towards madness and darkness. Și va pune pe oamenii acelei societăți în întuneric And they will destroy themselves. și care se vor distruge pe ei înșiși. But still we thank God. Dar acum mulțumim lui Dumnezeu In 1990 the church was still free. pentru că în 1990 biserica a devenit liberă And God sent to us a holy person, și Dumnezeu a trimis către noi o persoană sfântă, Archbishop Anastasius, pe Înaltpreasfințitul Arhiepiscop Anastasie, that was able to rebuild again this church. care a fost potrivit să reconstruiască biserica noastră. We are dead and now we are alive. Am fost morți și acum suntem vii. And this is the reason why all our big cathedrals are dedicated to the resurrection of Christ. Și acesta este motivul pentru care marea noastră catedrală din Tirana are sărbătoarea hramului Învierea lui Hristos. Just to remind that we were dead and now we are alive. Doar să ne reamintească faptul că am fost morți și acum suntem în viață, suntem vii. Because our Lord and our faith is the faith of the living, not of the dead. Pentru că Domnul nostru și credința noastră este o credință vie în înviere și nu în moarte. And I would like also to remind you again for something. Și aș vrea să vă spun că am câștigat ceva. Protect the church Protejați biserica and keep the church și păstrați biserica and support it, și susțineți-o. because to destroy will be very easy, Pentru că a distruge este foarte ușor, but to rebuild again will be very difficult. dar a rezidi din nou este foarte greu. Appreciate it, be thankful what God has given to you. Apreciați și mulțumiți lui Dumnezeu pentru ceea ce v-a dăruit. Because sometimes when we have something we don't appreciate. Pentru că uneori când avem anumite lucruri nu știm să mulțumim, Only să le if apreciem. we lose it, we understand what we have lost. Doar atunci când le pierdem, înțelegem ceea ce am pierdut. And I say this not because I am wiser than you, Și aceasta nu pentru că sunt mai înțelept decât dumneavoastră, but we learn that through the hard way, dar am învățat aceasta într-un mod foarte greu, through the persecution. prin persecuție. And destroying the church, we destroyed our society and ourselves. Și distrugând biserica, s-a distrus propria noastră societate și noi înșine. My parents, they came from a small town in the south of Albania. Părinții mei vin dintr-un oraș mic din sudul Albaniei. And this town was very known in Albania because nobody stealed over there. Și This town was well known in Albania. acest oraș este foarte cunoscut în Albania And the doors in this town were always open without keys pentru că porțile acelui oraș sunt deschise mereu, nu au chei. because nobody was stealing. Pentru că nimeni nu fură în acel oraș. After 2 or 3 decades of atheism, După 2 sau 3 decade de ateism, the people was transformed. oamenii s-au transformat. Now you need 12 keys. Acum avem nevoie de 12 chei. You think that it's a new race, another race of people. De aceea, poporul are nevoie de o nouă înviere, de o reînviere. These are the consequences of an atheist regime and the society that God is not present to them. Aceasta a fost consecința perioadei de ateism și a timpului în care Dumnezeu nu a fost cu oamenii. For this reason, I will ask you again, keep the church, Din acest motiv, vă rog din nou să păstrați biserica, because it will be a blessing for you, pentru că este o binecuvântare pentru dumneavoastră, for your children, pentru copiii dumneavoastră and for your nephews. și pentru nepoții dumneavoastră. Again, I want to to thank again Mitropolitan Theophan, Din nou aș vrea să mulțumesc Înaltpreasfințitului Mitropolit Teofan, a friend of mine un prieten al meu and a friend of our church,
un prieten al bisericii noastre, for the invitation to be present in this beautiful manifestation of faith. pentru invitația de a fi prezent la această frumoasă sărbătoare a credinței. And I pray that may the Lord bless the city, Și mă rog ca Dumnezeu Mântuitorul să binecuvinteze acest oraș, bless the Mitropolia of Moldavia, să binecuvinteze Mitropolia Moldovei, bless the Orthodox Church in Romania, să binecuvinteze Biserica Ortodoxă a României and bless all Orthodox people around all the world. și să binecuvinteze pe toți ortodoxi creștini din întreaga lume. Thank you very much. Vă mulțumesc! Thank you.